Măsuri speciale în școlile din sectorul 4 al capitalei în vederea susținerii de către elevii a examenelor naționale care încep săptămâna viitoare. Astfel, în toate cele 13 licee și 26 de școli gimnaziale de pe raza sectorului 4, sălile de clasă au fost reconfigurate și dotate corespunzător. De asemenea, au fost aplicate măsuri speciale de igienizare. De exemplu, școala gimnazială numărul 194, una dintre cele mai mari școli din București, este pregătită să le asigure elevilor toate condițiile sanitare, atât pe parcursul activităților de pregătire, cât și în momentul susținerii examenelor. Pentru școlile generale, pentru că discutăm de 26 de școli generale în care avem un număr diferit de elevi în funcție de capacitatea pe care aceasta o are, avem un număr de 7 tunele de dezinfecție. Criteriul după care montăm aceste 7 tunele dezinfectante pe care le avem sunt legate de numărul de elevi. Cu cât unitatea școlară are mai mulți elevi, ea va fi una dintre beneficiarele acestui sistem sau, după caz, dacă inspectoratul școlar ne solicită sau Direcția de Sănătate Publică ne solicită acest lucru cu certitudine, vom pune aceste tunele de dezinfecție. Elevii vor urma un traseu bine delimitat până la sălile de clasă și un alt traseu pentru ieșirea din unitatea de învățământ. Totodată, la intrare, elevii vor avea la dispoziție covorașe cu dezinfectant și vor fi întâmpinați de personal medical care le va măsura temperatura și le va oferi măști de protecție. Însoțiți de profesori, elevii se vor îndrepta spre sălile de clasă. Pentru respectarea măsurilor de distanțare socială, într-o clasă va fi permis accesul unui număr de maximum 10 elevi. Între bănci a fost asigurată o distanță de aproximativ 2 metri, iar băncile au fost dotate cu separatoare de plexiglas. La ieșirea din unitatea de învățământ, elevii vor renunța la masca de protecție folosită în timpul examinării și vor primi una nouă din partea școlii. Având în vedere că modalitatea de derulare a cursurilor este una specială și anume acesta se desfășoară în serii, nu mai mult de 2 ore, ne-am asigurat că în perioada intermediară, pentru că există o pauză de 2 ore, de exemplu, primul schimb începe la ora 9, termină cursurile la ora 11, în perioada dintre 11 și 1 putem asigura aerisirea, respectiv dezinfecția suprafețelor cu care copiii au intrat în contact. La examenele naționale de anul acesta, în sectorul 4, sunt înscriși pe listă aproximativ 2600 de elevi absolvenți ai claselor a 8-a și aproximativ 1800 de elevi absolvenți ai claselor a 12-a și a 13-a. Astfel au fost dezinfectate în total 107 corpuri de clădire cu o suprafață totală de peste 222.000 de metri pătrați. Până acum, în total, în școli și licee, dar și în grădinițe, au fost distribuite 10.000 de recipiente cu săpun lichid și aproximativ 84.000 de role de hârtie igienică în valoare de 120.000 de lei. Costul dotărilor se ridică la circa 1 milion de lei.